atunci când doar cuvintele te mai pot mângâia. Poezie scrisă în memoria mamei lui Tunciu Narcis Samur. Încă te simt. Încă îți mai simt căldura, mamă, suflarea ta și inima ce-ți bate. Aud, mă cheamă vocea-ți caldă, te simt, deși ești prea departe. Când cerul a decis să mi te ia, eu nu am înțeles. N-am profitat destul de mângâierea și iubirea ta, însă nici tu, nici eu nu am ales. Cuvintele sunt de prisos și n-ar putea descrie cât îmi lipsește chipul tău frumos și sfatul blând și plin de gingășie. Când simt că-s trist și copleșit, simt mângâierea ta. Te port în suflet și în gând la nesfârșit. Tu ești lumina și puterea mea. Încerc să lupt de la început cu tot ce mă umbrește și să întind o mână celor ce au căzut, căci asta mă hrănește. Tot ce am făcut și o să fac cu gândul doar la tine, chiar dacă în 10 mă desfac, să fii mândră de mine. Încă-ți mai simt căldura, mamă, suflarea ta și inima ce-ți bate. Aud, mă cheamă vocea-ți caldă, te simt, deși ești prea departe.